Ok, dragilor, salutare! Cum sunteți? Ce ați mai întâmpinat în ultima perioadă pe șantierul vostru unde vă construiți casa? Sau ce s-a mai întâmplat în gândurile voastre atunci când ați luat în calcul construirea unei case? O să vorbim astăzi despre agresivitatea din construcții, ediția a treia. Este nevoie, nu-i așa? Despre de clarificat acest subiect. Este un subiect vast și sigur că da, avem de împărtășit multe lucruri. Eu sunt Doinița Constructorița, așa cum spun prietenii, da. Sunt Doina Schedan, proprietar de firmă, antreprenor în construcții, da, constructor de case, autoarea cursului online Cum poți să te încadrezi în buget și cum poți avea parte de constructori pricepuți, coach. Și zic să îi dăm bătaie, să abordăm acest subiect foarte interesant, zic eu, în zilele noastre și care se pare că nu l-a luat în calcul foarte mulți oameni, sau nu știu pe altcineva în afară de mine să fi luat această acțiune de a discuta care sunt dedesubturile din construcții. Și așa cum vă spuneam și în alte videouri de ale mele, apropo, uitați-vă pe YouTube și vedeți și alte videouri de ale mele, cum spuneam și în alte videouri, există foarte multă agresivitate în construcții și îmi doresc să punem stop acum, aici și acum, pentru a trăi în armonie, nu-i așa? Cum spuneam, nu are cum să nu mai vrem să permitem acest lucru ca virgulă, construirea unei case să fie motiv de agresivitate și ură între oameni. Se pare că aici am ajuns astăzi, într-o criză de umanitate. Și această criză de umanitate se datorează faptului că am trecut foarte mult în lumea materială și am uitat să mai fim oameni. Am uitat să ținem cont de această parte din noi, umanitatea. Și iată-ne într-un blocaj la nivel global din acest motiv. Îmi pasă, de aceea fac aceste videouri și îmi pasă de voi, îmi pasă și de mine, îmi pasă de viitoarele generații care vor trăi în această țară și da, vreau să las în urma mea o moștenire. Ce poate fi mai frumos să lași ca moștenire o educație pentru cei care vin după noi sau pentru cei care sunt astăzi printre noi, și anume copiii noștri, nepoții noștri și, de ce nu, și pentru noi, să fim și noi, să trăim și noi în armonie și în integritate, zic. Așadar, să ne referim astăzi la agresivitatea beneficiarilor de case.
Adică despre tine este vorba, despre tine care îți construiești acum o casă sau dorești să-ți construiești o casă. Să știi cum să te comporți, ce atitudine să ai atunci când intri în comunicare cu constructorii și, de fapt, poți să folosești această rețetă și în viața ta de zi cu zi pentru a fi un om bun, așa cum ești dat pe acest pământ, de fapt. Se spune că noi nu am venit așa și chiar așa și este. Noi nu am venit oameni răi, cu toții ne-am născut curați, autentici și integri. Însă, educația pe care am primit-o în familie, sau n-am primit nicio educație în acest sens, sau la școală, n-am primit, eu nu țin minte să fie existat așa ceva, nici în generală, nici la liceu, nici în facultate, nicăieri nu s-a abordat această chestiune, educația asta financiară, comunicarea, n-a existat, da? Deci noi am luat așa din zbor, cum se spune. Și iată că nu funcționează. Ok, bun. Hai să vedem cu ce să începem. Da, tu, cel care îți construiești o casă, cum spuneam, ai venit cu un bagaj încă din copilărie în viața ta, vreau să spun, și ghiși ce? Ai transferat-o aici în comportamentul pe care îl ai cu cei care îți construiesc ție casa. Deci, să începem așa din capul locului cu integritatea și cu autenticitatea. Atunci când tu ești în autenticitate și în integritate față de tine și față de ceilalți din jurul tău și mai cu seamă cei care îți construiesc casa, sigur că n-are decât să iasă o casă grozavă cu energie pozitivă. Și sigur că da, cum poți trăi, cum poți trăi decât într-o casă cu energie pozitivă, nu? Dacă acest tip de energie s-a depus la casa ta. Așa, mare grijă atunci când îți construiești casa să fii un om pozitiv și să fii un om în integritate și autenticitate și casa ta va crește văzând cu ochii și totul va decurge minunat. Acum o să vorbim despre faptul că abuzul care se regăsește în construcții și anume în ceea ce privește comportamentul tău ca și beneficiar de casă, este tocmai din acest motiv, pentru că ești foarte stresat, ai plecat la drum, poate că nu cu suficienți bani, nu știi în care direcție să te îndrepți și crezi că agresând și abuzând oamenii care îți lucrează la casa ta, se rezolvă vreo problemă. Nu se rezolvă cu agresivitate și cu violență, ci mai degrabă cu o comunicare eficientă și, cum spuneam, pentru că deja este instalat stresul în sufletul tău, te comporți ca atare și cu muncitorii. Eu spun să te oprești aici și chiar dacă ai făcut-o până acum, e timpul să te oprești acum și să
începi să fii alt om, să fii un om bun și sigur că și cei cu care intri în contact vor fi la fel ca și tine. Nu trebuie să pui pe seama oamenilor lipsa banilor tăi. Da, sigur, poți să te gândești așa dacă merită că acești oameni să aibă parte de comportamentul tău bizar din cauza faptului că tu nu ai suficienți bani să-ți construiești casa. Este un abuz, vreau să-ți spun, chiar dacă n-ai știut, dar uite, afli acum. De fapt, noi nu știm foarte multe, nu? Și eu ar trebui să mă educ să înțeleg ce înseamnă abuz, ce înseamnă agresiune, ce înseamnă partea asta de violență, neștiind că o fac. Dar dacă am aflat ce înseamnă, acum pot să mă opresc și m-am oprit cam de mult. Atunci, vreau să-ți spun că acest abuz are legătură cu educația ta de copil mic și de atunci când ai fost la școală, din societate, de la prieteni auzind tot felul de povești atunci când și-au construit casa, cum că ei țipă la muncitori, că lasă că le-am arătat eu ce înseamnă construcții și i-am scos eu pe poartă afară, nu i-am plătit, nu le-am dat banii toți sau eu știu ce, tot felul, ce alte povești. Eu spun să nu te transformi în călău și tu, dacă acel prieten a greșit, nu prelua acel comportament și îl du mai departe. Pentru că nu ți aduce niciun plus. Este fix împotriva ta. Și zic să te oprești. Dacă nu ai niciun beneficiu din chestia asta, n-are rost să mai continui așa, zic, nu? Și atunci, vreau să-ți spun că poți să comunici cu acel constructor care îți construiește casa încă de la început că tu nu ai bani suficienți pentru construirea casei. Nu ca în timpul construcției să începi să fii agitat și iritat pe șantier din motivul că ție nu ți ajung banii și constructorul nu înțelege ce se întâmplă cu tine. Da? Mai degrabă îi spui din capul locului și acel constructor poate alege să lucreze sau nu cu tine dacă nu ai banii necesari construirii casei. Însă nu te pune și te comporta ca un copil mic, da? Care dă cu picioarele în, eu știu, prin stânga și în dreapta de supărare că nu știu ce, nu i-a cumpărat părinții. Tu ești un adult și asumă-ți chestia asta și comunică. Comunică cu acel constructor, fii autentic încă de la început, spune că nu ai banii suficienți și dacă este de acord ca el să-ți construiască doar până la finisajele interioare și într-o altă perioadă o să continui să-ți termini casa. Dar nici într-un caz nu începe să te transformi în altceva, în afară de a ceea ce ești, ființă umană. Tocmai de aceea este în România atâta agresivitate în construcții, pentru că foarte mulți oameni comunică în felul acesta, prin agresivitate. Și nu este ok. Nu este ok, noi putem să comunicăm
în pace și în liniște, că nu suntem nici surzi, nici fără ochi, să nu vedem, da? Scuze. Așa că nu trebuie să ne schimbe banii sau lipsa banilor sau prezența banilor, nu are voie să ne schimbe comportamentul. Noi trebuie să fim așa ce suntem dați să fim, da? Oameni. Oameni, nu altceva. Încă un aspect vreau să-ți spun. Vreau să-ți spun că salariile din România sunt ținute intenționat foarte jos pentru a nu cumva să ne o luăm în cap așa și să nu mai putem de bine. Și de aceea și de aici poate fi o chestie preluată, cum că nu ți ajunge salariul pe care îl ai să-ți construiești o casă, însă nu sunt de vină acești muncitori care îți muncesc la casa ta și care îți construiesc casa, ca tu să-ți reverși oful pe aceste ființe minunate, de altfel ca și tine, și comportă-te așa cum îți stă bine, ca să zic așa. Mai departe, o să-ți spun acum că oricum în România sunt locuințele cele mai ieftine de construit și tu, ca beneficiar, cauți ca acei constructori să-ți construiască o casă, dacă se poate, pe nimic. Ori așa ceva nu se poate întâmpla. Știu că poate că nu ai bani suficienți sau vrei să scoți cât mai mult, dar nu scoți pârleala de pe constructor, da? Și trebuie să înțelegi că nu îți pot lucra pe banii pe care crezi tu că ar trebui să-i dai, ci cât e corect să le dai acelor constructori să-ți construiască o casă. Da? Vreau să-ți spun că conform profit.ro, care spune așa: România ocupă primul loc în lume în funcție de ponderea proprietarilor de locuințe, performanță datorată în parte drepturilor relativ scăzute pentru imobilele rezidențiale. Da? Peste 96% din locuințele din România se află în proprietate privată, cel mai mare procent la nivel global. Iată că suntem printre primii la nivel global care suntem proprietari de locuințe. Și asta se datorează prețului foarte mic de construirea locuințelor. Și nu mai poate continua așa. S-a luat pielea de pe constructori. Nu s-a umblat la micșorarea prețurilor la materialele de construcții, însă s-a umblat foarte, foarte mult la manopera constructorilor. Și nu mai putem continua așa. Am foarte mulți prieteni care sunt constructori și se plâng și îmi spun: Doina, nu mai putem lucra la prețurile astea și chiar ne bate gândul să ne oprim, să nu mai lucrăm în acest domeniu. Tocmai de aceea trebuie să conștientizezi că nu mai putem mai jos de atât să lăsăm prețurile. Ba din potrivă o să le creștem.
Pentru că nu se poate să luăm de la muncitor, să luăm din banii muncitorilor ca tu să-ți construiești o casă. Acel constructor, acel meseriaș are nevoie să fie în siguranță pe acel șantier, să aibă toate condițiile necesare de protecție și de sănătate. Ori în aceste condiții și cu acești bani pe care vrei tu să îi oferi, că așa ai visat tu noaptea și așa ai auzit tu din zbor, acești oameni nu pot să-ți construiască o casă în condiții precare. Au nevoie de echipament corespunzător, au nevoie de asigurarea sănătății lor. Și atunci noi constructori, antreprenorii, chiar nu putem să luăm de la acești oameni și să nu respectăm ceea ce înseamnă protecția acestor oameni, ca tu să scoți un preț cât mai mic. Acei care îți scot un preț foarte mic, acei constructori, să știi că îți iau din altă parte, să știi. O să-ți ia din altă parte, ca de exemplu, nu o să-ți sape fundația la adâncimea care scrie în proiect, pentru a scoate cumva acei bani pentru muncitori. Nu cred că îți convine să umble la calitatea casei tale, doar că tu vrei să auzi la ureche așa că e un preț foarte mic. Nu te mai minți, nu te mai minți. Nu te mai minți că există prețurile pe care le auzi în stânga și în dreapta. Haideți să fim oameni și să fim adevărați și să nu ne mai batem în joc de acești oameni care ne construiesc o casă. Ok, o să spui, Doina, bine, dar n-am bani. N-am bani. Știu, n-ai bani. Dar asta nu este un motiv ca să-ți bagi joc de acești oameni care îți construiesc ție casa. Da? Construiește-ți o casă mai mică. Fă ceva, dar nu lua din dreptul acestor oameni. Da? Iată, suntem numărul 1 în lume, la nivel global, cu proprietăți. Da? Unde se mai întâmplă așa ceva? Dar cine ne credem noi? Cine ne credem noi? Buricul pământului? Păi tocmai de asta calci tu ca beneficiar de casă, da? Calci pe acești oameni ca să-ți construiești tu o casă. Și nu este în regulă. Îți va ieși pe nas și vei plăti cu vârf și îndesat. Nu vei trăi fericit în acea casă. Această suferință pe care o depun oamenii la casa ta, toată acea energie rămâne la tine în casă acolo. Și apoi te miri că de ce nu-ți funcționează relația sau relația cu partenerul, cu partenera sau relația cu copiii. Nu, dragul meu, draga mea. Nici nu are cum. Acei oameni te-au înjurat de mii de ori. De mii de ori te-au înjurat. Pentru că tu nu vrei să înțelegi care este prețul corect când ți-a spus acel constructor că este, nu știu, X euro, metru pătrat de construit o casă. Păi tu nu mai trage și izmenele de pe el ca tu să-ți construiești o casă. Observă în jurul tău câți și-au construit casa de 200 de metri pătrați, de 300 de metri pătrați. Și acum au o viață de calvar.
Nu se înțeleg nici cu copiii, nici cu nimeni, cu nimeni. Și stau și se gândesc, voi, ce fi greșit pe lumea asta? Da, asta e greșit. Ai greșit pentru că n-ai vrut să înțelegi, să lucrezi autentic și corect. Ai călcat peste acești oameni doar de dragul de a-ți construi tu palatul culturii. Da? Nu. Nu este posibil așa ceva. Iată. Deci și așa, sunt foarte ieftine locuințele în România. La nivel global, uite că sunt aici studii făcute. Nu le-am scos eu din burtă. 90 și 90 și cât? Și 6%. Peste 96% din locuințele din România se află în proprietate privată, îți repet. Și asta de ce? Datorită prețului foarte mic de construire a casei. Și tu tot spui că nu este în regulă, că acești constructori îți cer foarte mulți bani și te transformi în agresor. Mai te superi că îți fură și un sac de ciment și un sac de nu știu ce. Care-i cât îi. După ce că tu l-ai furat, tu ai fost cel primul care l-ai furat. Ghiși ce? Ai plecat la drum tu lipsit de autenticitate. Tu ai plecat cu gândul ăsta să-l furi și să profiți de acei constructori. Și apoi tu ești cel cu nemulțumit sau nemulțumită. Nu! Trebuie să punem stop aici, cum spuneam. Trebuie să punem stop aici acestui tip de agresiune. De la început ai plecat așa și ai început și mai departe să te comporți și nașpa, ca să zic așa, cu cei care îți construiesc casa. Mai faci și pe controlorul și pe șeful, mai vii și cu tot neamul pe acolo și dai lecții constructorilor. Asta da, tot agresiune se numește. Știu că n-ai știut, dar acum știi. Și iată, poți să te oprești tu, cel care acum îți construiești casa, sau tu, cel care ai de gând să îți construiești acum din 2021 o casă. Da? Am mai auzit, iarăși mi-a venit o clientă și a zis: știi, Doina, eu vreau să fac să extind aici locuința și să mă însardez și să fac mai multe locuințe și mai multe camere, cu fiecare cu baia ei și așa mai departe. Și dar aș vrea fără acte, știi, dacă se poate. Și ce e acolo, zice, niște ziduri care separă camerele, nu știu ce pe acolo. Și iată cum este luată în derâdere această muncă a constructorilor, când acești oameni chiar muncesc acolo. Atât de simplu este din gură spus de către tine ca beneficiar: da, e nimic, sunt niște ziduri acolo. Nu, este o muncă depusă. Chiar este o muncă depusă, extraordinară. Nu e doar așa, din gură, da, e foarte ușor de povestit. Dar domeniul construcțiilor nu este ușor. Chiar nu este ușor. Din birou este ușor, da, de povestit din birou este foarte ușor. Știu că am peste 15 ani care mă învârt pe șantiere și văd ce viață au constructorii, da? Aceștia. Și tu vrei să tragi pielea de pe ei. Ba, nu știu, dacă ai putea să ai și un baston așa și să le mai dai câte una la spate, nu? După ce, că nici nu-i plătești cum trebuie, îi mai și bați în timpul lucrării. În loc să vezi, hai domnule să vedem care este problema, și chiar dacă poate că prin absurd nu se pricep unii dintre ei, este în regulă, îi spui că vrei să reziliezi contractul, dar nici într-un caz nu te apuci și îi agresezi tu pe acolo prin ograda ta și zici că este ok. Nu este ok. Hei, oameni buni, haideți să vedem cum
putem trăi într-o lume mai bună, putem trăi în armonie. Nu putem să ne transformăm în călăi că, vezi, Doamne, ne construim noi acasă. Viața nu se termină după construirea unei case. Așa că trebuie să fii ființă umană deja. Nu aștepta să se termine casa și crezi că după ce termin casa o să fie altă ființă mai bună. Nu! Așa ești în toate. Așa ești și în societate agresiv. Așa ești și în familia ta. Așa poate că ești agresiv și cu părinții tăi. Și cu animalele și cu tot ce există. Dar știu, poate că nu ți-ai dat seama. Nu ți-ai dat seama, dar uite, tocmai de asta am venit în sprijinul tău acum. Sunt o grămadă de lucruri, o grămadă de surse de educare pe internet. Poți accesa mini-cursul meu gratuit de construcții, mini-cursul meu online de construcții pe www.doinaschedan.ro sau poți să te înscrii la celălalt curs pe www.doinaschedan.ro/curs. Ai materiale gratuite pe YouTube, pe Doina Schedan, pe Instagram, pe Doina Schedan, pe Facebook, pe Doina Schedan. Ai o mulțime de resurse de educație, da? Surse de educare. Nu mai poți să spui astăzi, în secolul ăsta, că, domnule, n-am știut. Nu te mai iartă nimeni. Și foarte bine că acei constructori nu mai vin să-ți construiască ție casa. Foarte bine. Construiește tu. Pune mâna tu, dar să vezi cum este să construiești o casă. Și atunci o să spui că... Atunci poți să spui, e ușor așa de compartimentat aici, casa asta. Da? Totul este muncă, totul. Mai departe. Ok. Ce am mai vrut să-ți mai spun? Ca să-ți faci o idee așa, cum ar trebui să plătești un constructor, este prețul dublu pe care îl plătești pentru materiale. Cam așa ar trebui să fie raportul. Dublu. Dacă ai dat o sumă pe materiale de construcții, la constructor ar trebui să dai dublu. Da? Observă, cum îți spune